În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mai întâi de toate aș intra într-o precizare scurtă de obiect. Trebuie să știm așa că ne apropiem deja, fiind astăzi 11 sau 10, ne apropiem de intrarea în postul numit al Crăciunului, când deja intrăm într-o altă etapă de nevoință duhovnicească, numită curățire de păcate, curățire de cuget, curățire de suflet, curățire de minte și de patimi. Isaia concepe ideea de post, spunând scurt și la obiect câteva lucruri esențiale și simple. Dacă nu oprești plata slugii, dacă nu nedreptățești pe cel sărac, dacă nu batjocorești și împarți pâinea ta cu cel flămând, nu oropsești pe văduvă, pe sărman, dacă rup lanțurile nedreptății, spune mai departe Isaia, acesta e postul care îmi place mie. Deci trecem peste toată sintagma și esența a ceea ce numim noi schimbarea bucatelor și nu vom analiza prea mult ideea de bucate proteice de origine animală între bucatele de origine vegetală, care au în același timp și lumină sau sunt fitofage și noi de fapt ne hrănim cu lumină sau cu hrană construită din lucrarea luminii, fotosinteza, ne întoarcem la ideea de post sufletesc care nu poate fi înlocuit cu cele trei mari lucruri moderne. Postul nu este dietă, chiar dacă slăbim în post, nu postim pentru că slăbim, postim să ne curățim. Doi, chiar dacă postul este maica sănătății, cum spune Sfântul Ioan Gură de Aur, nu o facem atât doar numai pentru metabolismul sănătos, ci și pentru metabolismul sufletesc, sănătatea cea sufletească. Și avem aici scris în trei cuvinte două lucruri importante. Luminătorul trupului este ochiul, deci așa că dacă am ochiul bun și văd bine, înseamnă că știu să fac lucrurile bune, iar dacă am ochiul, cum spune, murdar le vede pe toate murdare, și mergem pe ideea că luminătorul sufletului este ochiul. Deci cu cât ochiul lăuntric se deșteaptă, cu atât și omul lăuntric se deșteaptă. Intrăm în ideea de iluminare, care este prima treaptă din ceea ce înseamnă creșterea prin post, pentru că postul propriu-zis nu este altceva decât o făptuire morală și postul nu este altceva decât o curățire de viciile subțiri sau grosolane. Intrând în ideea de iluminare, putem merge spre ideea de odihnă duhovnicească sau de săvârșire și aceasta se primește prin Sfintele, Preacuratele, Nemuritoarele, Cereștile de Viață Făcătoare lui Hristos Taine. Avem cele trei lucruri pe care vi le-am amintit. Am văzut lumina cea adevărată, n-ați văzut nimic, vezi lumina când ești luminat, deci trebuie să intrăm în ideea de lumină. Sfintele Sfinților, repet din nou, ne împărtășim, dar nu știm dacă suntem sfinți, dar tindem spre sfințenie și împingem lucrurile spre sfințenie, atingând partea înaltă a sfințeniei prin unirea cu Hristos, cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, eu sunt întru el și el întru mine, la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Avem ideea că eu sunt pâinea cea vie care s-a coborât din cer, din care cine mănâncă în veac nu mai moare, deci ne împregătim de viață veșnică, de îndumnezeire. Și tot a treia variantă pe care o spune Sfânta Scriptură, am aflat credința cea adevărată. Dacă am aflat credința cea adevărată, ar trebui să aflăm și izvorul minunilor. Tu ești Dumnezeu, cel ce faci minuni, spune psalmistul David. Repet, din nou, trebuie să punem accentul pe minunea schimbării interioare, pe minunea schimbării exterioare și unde n-ar da Dumnezeu să-i vezi pe oameni blânzi, buni, înțelegători și liniștiți. Începem să spovedim din prima săptămână și până în ultima, că oricum n-aveți nicio rânduială, vine fiecare când poate el sau când s-a pregătit și tot postul e la îndemâna omului, dar ne oprim la Evanghelia de astăzi, care este prima Evanghelie așezată înaintea postului, ca noi să înțelegem care sunt primele semne prin care ne putem arăta lucrarea duhovnicească, trecând de la formalism la lucrare. Și spune primul verset din Evanghelie în felul următor, că era un învățător de lege care s-a ridicat și îl ispitea pe Iisus. Problematica ispitirii nu este ceva nou în materie de teologie. Haideți să ne gândim la trei lucruri. Teologia mistică comparată la toate doctrinele lumii. Teologia budistă, teologia hindusă, teologia
islamistă, teologia ortodoxă, în toate găsește ideea pe care ei vor să o împingă în a-L cunoaște pe Dumnezeu după nivelul nerestaurat al religiei în care fiecare își desfășoară activitatea sufletească. Noi ne ducem pe ideea că aici acest învățător venea pe linia mozaică și noi știm că spune Mântuitorul Hristos femeii samarinence. Credința din iudei vine. De ce vine din iudei? Pentru că Vechiul Testament îl ascunde pe cel nou, iar Iisus Hristos spune așa, eu n-am venit să stric legea, ci să o împlinesc. La împlinirea legii găsim acolo să nu ucizi. Este prima formă brută a ceea ce înseamnă criminalitatea. Dar găsim aici în Evanghelia de astăzi ideea de iubire a aproapelui. Cine e aproapele meu? Cum îl iubesc? Cum îl cunosc? Cum îl știu? Cum aplic regula? Și tocmai acest învățător vrea să-i întindă o capcană Mântuitorului Iisus Hristos și să încerce să-l atragă într-un dialog steril. Sfântul Apostol Pavel ne servește undeva în epistolele sale o chestiune foarte fină care ne-o lasă ca barieră atunci când întâlnim obstacolul încăpățânării. Zice, de oamenii gâlcevitori și certăreți, și de oamenii care umblă cu contradicții și cu tot felul de, ca să spunem, de ispitiri, să nu te folosești, ferește-te. Deci în momentul în care Iisus Hristos este pus în fața acestui învățător de lege, chiar el personal se ferește. Deși e Dumnezeu Mântuitorul lumii, putea să-i dea o replică de genul acesta. De ce cugeți celerele în inima ta? De ce vii să mă ispitești? De ce încerci să mă arunci în ispită? Sau de ce încerci să mă sucești? Nu, Mântuitorul îi joacă o lecție de logică divină de la întrebarea simplă. Într-adevăr, tu mi-ai pus mie o întrebare, învățătorule, și ai vrea să știi ceva despre viața de veci. Așa lea. Ce să fac să moștenesc viața de veci? Și el a zis, ce este scris în lege, cum citești? Scurt. În lege scrie așa, să-L iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți, pe Domnul Dumnezeu din tot cugetul, din tot sufletul, din toată inima și din toată ființa ta și pe aproapele să ți-l faci ție însuți tu. Așa spunea marele cărturar Antonie Plămădeală, fiind întrebat odată, zice, faceți judecăți ca episcop, cum le cântăriți? Simplu, întotdeauna mă uit în fața mea și cel care trebuie să-l judec, cred că-s eu și mă judec pe mine. Și mie oricum, întotdeauna îmi voi da o sentință îngăduitoare, pentru că iubirea de sine mă împinge să nu fiu aspru. Și dacă ai iubire de sine pentru tine, atunci poți să ai în aceeași proporție și măsură de iubire de sine pentru aproapele. Și atunci Iisus, exact această capcană, îi întinde Domnului Învățător. El repetă legea, cum v-am repetat-o și eu, și Mântuitorul îi spune, drept ai zis, dacă faci acestea, vei fi viu, vei trăi. Și acum, din nou învățătorul, ca să-și arunce din nou ispitirea, încearcă din nou altă variantă. Da, dar totuși aș vrea să știu cine e aproapele meu. Problematica aproapelui se pune din toate punctele de vedere. Dacă noi astăzi trimitem un transport umanitar în Africa, unde ei n-au nicio religie sau încă se închină la copaci sau la fetișist sau la vudu sau la alte religii, la altă învățătură, ceva păgânească, și am făcut un bine, el e aproapele nostru. Aia e un gest uman, neavând păgânii firea, legii fac din firea ale legii. Deci morala din tine te îndeamnă să fii om. Deci nu poți să fii mai moral decât Dumnezeu, deci nu poți să inventezi o altă morală, dar nici nu poți să cobori morala sub nivelul de umanitate divină prin care Dumnezeu a arătat că trebuie să faci bine aproapelui. Și atunci noi facem binele. Dar El vrea totuși o idee de aproapele. Și Mântuitorul Iisus Hristos profită tocmai de acest moment și îl împinge într-un teren cu totul minat. Acel teren cu totul minat, dacă ar fi fost astăzi subiectul zilei, Mântuitorul Iisus Hristos ar fi fost întins și expus pe toate aceste site-uri de postare în care să se arate, uite că Iisus Hristos dă nas păgânilor.
dă nas celor de altă religie, cumva le acreditează sau cumva le ia în considerare faptele. Știți că noi suntem învățați în felul următor. Dacă un ortodox îl întreb cine intră în rai, el e sigur că acolo sunt numai ortodoxi. Dacă pe un catolic îl întreb cine intră în rai sigur sunt numai catolici. Dacă îl întreb pe un sectar din ăsta raționalist, din tot spectrul ăsta larg de secte, fiecare crede că locul lui e în rai. Dacă îl întreb pe un păgân, și el crede că e în rai. Dacă îl întreb pe un budist, poate și el crede undeva într-o lumină, într-o odihnă, diferența de doctrină. Dar dacă îi întreb pe toți, deci toți oamenii doresc lumină, odihnă, bucurie și întâlnire cu Supremul, cu Absolutul, cu Dumnezeirea. Ei, în schimb, aici lucrurile se schimbă. Iisus Hristos vine și ne arată că umanitatea din noi o putem găsi la toate neamurile la fel, pentru că am întâlnit o expresie de genul: cei care nu au religia ortodoxă n-au suflet, sau cei care n-au religia ortodoxă n-au mântuire, sau cei care n-au religia ortodoxă n-au ce căuta la Dumnezeu, sau cei care n-au religia ortodoxă, Dumnezeu îi trimite pe toți în iad. Când ești 5 minute Dumnezeu, sau devii tu Dumnezeu în locul lui, și ai această aseitate de a decide, poți trimite în iad. În momentul în care lași la litera cărții, litera cărții spune altceva. În casa tatălui meu multe locașuri sunt. Și dacă sunt multe locașuri, găsim așa. Întâi, găsim locașurile dreptilor, găsim ceata mărturisitorilor, ceata mucenicilor, ceata dreptilor, ceata cuvioșilor, ceata sfinților, a sfințiților erari, găsim ceata pusnicilor, ceata temătorilor de Dumnezeu, a sfintelor femei. Noi nu știm cum așează Dumnezeu toate încete. Dar se pare că și pentru legea morală, care a fost până la tăierea împrejur, pentru cei cu tăierea împrejur, pentru cei cu decalogul lui Moisi, pentru cei care poate n-au avut contact cu religia vreodată în viața lor, sau pentru cei care n-au avut vreodată contact cu Hristos și jertfa învierii, dacă morala din ei îi împinge spre binele făcut în conștiință pozitiv, omenesc, firesc, s-ar putea Dumnezeu să le judece după socoteala lui, dar avem pentru noi, cei care ne considerăm în Duhul lui Hristos și legii Evangheliei Darului, care am cunoscut legea Darului, ne spune categoric: nimic necurat nu intră în împărăția lui Dumnezeu, iar când specifică că nimic necurat nu intră în împărăția lui Dumnezeu, nu spune așa că păgânii nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Spune așa: curvare, bețivii, sodomenii, malahii, criminali și ce mai departe, bețivii nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Deci, înseamnă că accentul pe necurăția din împărăția lui Dumnezeu este accentul pe necurăția din faptele noastre și noi nu putem spune că un păgân e necurat înaintea lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu, când l-a creat, știe că în el a pus un suflet rațional și viu și pe lângă sufletul rațional și viu a pus chipul și asemănarea lui. Dacă te duci la un turc, tot ca noi aseamănă, dacă te duci la un islamist, tot cu noi aseamănă, dacă te duci la un chinez, tot cu noi aseamănă. Nu mă refer la compoziția biologică a feței, ci la faptul că are cuvânt, că are suflet, că are rațiune și are inteligență. Deci chipul nemuritor al Dumnezeu din om. Și mă duc pe ideea mai departe, că tot Hristos vine și spune, eu n-am venit să judec lumea, ci să o mântuiesc, și tot Hristos spune și ne îndeamnă: pe cel ce vine la mine nu-l voi da afară. Și mă duc pe ideea că tot Hristos ne-a arătat chiar acum câteva zile, când a spus așa, la femeia hananiancă i-a zis: mare credința ta, femeie, fie cum voiești. Și ea venea dintre păgâni, deci venea pe popoarele păgâne, la sutașul roman care se închina la zeul Mitra, că romanii aveau alt panteon de sfinți, de zei, îi spune: totuși învățătorul, eu știu că e o rânduială și pe care eu, dacă țin de ea, cred că și tu lucrezi în genul acesta, că poruncești cu cuvântul și se poate, și s-a făcut sluga lui sănătoasă, și alte multe situații în care chiar femeia samarineancă, atunci când vine și se întâlnește cu Hristos la fântână, fac diferența de dogmă, și femeia, pe lângă toate că era
îndrăzneață și deșteaptă și cultivată și aerisită, îi spune lui Hristos, singurul lucru care mă surprinde la tine, călătorule, este că tu, iudeu fiind, vrei să bei din mâna unei samarinence, știind că noi, samarinenii, suntem spurcați și voi neocoliți. Și atunci Mântuitorul Iisus Hristos îi spune femeii ceva foarte frumos. Va veni o vreme când nici la Garizim, nici la Ierusalim nu vă veți închina, ci Tatălui în Duh și în adevăr. Și iarăși ne arată Luca că foarte mulți vor veni și vor zice, Doamne, în numele Tău am scos demoni, în numele Tău am vindecat draci, în numele Tău am izgonit draci, în numele Tău am vindecat bolnavi și am făcut minuni. Iisus Hristos folosește o expresie foarte simplă și spune așa, nu vă cunosc pe voi. Și aici este întrebarea la care răspunde Sfântul Ambrozie. De ce nu ne cunoaște? Poate că faptele noastre nu sunt pe măsura minunilor care s-au săvârșit. Deci nu poate răul să facă bine și nu poate binele să facă rău. Sfântul Ioan Damaschin, binele dacă nu-l faci bine, nu este bine. Deci tu nu poți să fii un, hai să o luăm așa, pe arătură, cum se spune, nu poți să fii un preot bețiv, curvar, borfaș, golan și să faci minuni. Iar dacă acele minuni s-ar întâmpla, spune Luca Evanghelistul, aceste minuni se întâmplă să nu se batjocorească numele lui Dumnezeu între neamuri. Adică chiar dacă noi vorbim în numele lui Dumnezeu și credința celui care ascultă, lui îi lucrează credința pentru credința lui și Dumnezeu lucrează în el împlinind, dar nu pentru credința ta, celui ce tratezi lucru cu indiferență și dispreț. Aici Mântuitorul încurcă pe învățătorul de lege și îi dă cea mai grea pildă care zguduie la momentul respectiv istoria finală a Vechiului Testament, când spune că omul care cobora de la Ierusalim la Ierihon, după ce l-au prins tâlhare și l-au pungășit, l-au și bătut bine, l-au lovit ca să poată să-l pungășească, l-au lăsat în drum mort, au trecut pe acolo, el nu era mort, era după termenul real, cum se tâlcuiește, cartea Vechiului Testament, spune așa, l-au lăsat abia viu, să nu-i spunem formă de leșin. Și aici arată Mântuitorul două lucruri supreme. Unu, din întâmplare un preot care cobora a trecut pe alături, a văzut și s-a dus liniștit. Deci de ce trebuia să treacă preotul pe alături și să-l vadă pe acest rănit? De ce a trebuit să treacă levitul pe alături și să-l vadă rănit și să plece mai departe? Să ne arate că atunci când este vorba de indiferență sufletească, mulți oameni, chiar dacă sunt în starea de cădere sau de letargie sufletească, dacă nu găsesc un preot care să-i scuture sau să-i trezească, ei pot rămâne în continuare acolo, sângerând în rănile și în neputințele diavolului. Adică în momentul în care tu nu ai contact, și aici arată că preoția Vechiului Testament avea și câteva obligații simple. Faci slujbă la templu, n-atingi nimic necurat, că ești necurat până seara și nu poți jertfi. Era într-adevăr mai importantă jertfa pentru preot decât moartea celui din drum, dar nu mai era important gestul jertfei, pentru că era mai importantă grija de aproapele. Grija de aproapele te împinge să sari peste gestul jertfei, pentru că erau atâția leviți la templu și preoți care să jertfească, dar s-ar putea să fi fost și din interesul acela. De ce să-mi bat eu capul și să mă intereseze? Sau de ce să-mi pierd eu drepturile pe ziua respectivă de la templu, punând mâna pe un rănit care oricum o să-l găsească cineva și dacă moare, mare scârmă, nu-i nicio supărare. Deci, nepăsarea față de cei din jur o găsim în Evanghelia lui Luca când ne spune așa, că Iuda, după ce și-a dat seama că l-a vândut pe Hristos ca fiind nevinovat, văzându-i în asta palmele, lovirile, batjocura primite la casa arhiereului Anaș Caiafa, s-a dus singur la templu, a aruncat banii pe care îi primise și a spus așa, am vândut sânge nevinovat. Iată răspunsul preotului Vechiului Testament sau levitului Vechiului Testament în relația om-Dumnezeu. Și ce ne pasă nouă? Ce ne privește, tu singur vei da socoteală. Te-ai învoit, ți-a plăcut banii, ai greșit, chiar dacă ți-ai dat seama, noi nu te putem ajuta cu nimic. Ajută-te dacă poți. Ei, același lucru îl întâlnim foarte frumos și astăzi și îl întâlnim sub trei forme categorice.
Poate că întâlnim omul care merge la biserică din obișnuință, dar el nu are habar de lucrurile bisericii, dar îi vine foarte ușor să spună, e, mă lasă cu biserica, da, dacă ai aprins de două ori lumânări sau ai făcut de două ori cruce la o icoană, tu te consideri creștin, dar asta nu și înseamnă că primind dumnezeiescul botez, chiar te-ai încreștinat de plin prin faptele botezului. Tu poți să fii un creștin de rutină, un creștin de ocazie, un creștin de duzină sau un creștin căldicel și nepăsător. Și dacă deschizi Apocalipsa, găsești scris în cartea Apocalipsei negru pe alb. Pentru că n-ai fost nici rece, adică să fii ateu. Pentru că n-ai fost nici fierbinte, ai fost doar căldicel, te voi scuipa din gura mea, adică nu valorezi nimic. La Dumnezeu nu se merge cu nuanțele de la alb spre gri sau de la gri spre negru. La Dumnezeu sunt două distincții, ce este vouă, da, da, ce este nu, nu, restul aparține strict diavolului. Deci în momentul în care vii cu scuze puierile, spune slujba Sfântului Maslu la molifta cea de-a cincea, când vorbește de taina preoției, spune acolo că eu încurcat în multe patim și păcate vin să intru în Sfânta Sfintelor dincolo de catapeteasmă unde stau îngeri și privesc și ascultă glasul Sfintei Jertfe îndulcindu-se de dumnezeiasca liturghie și spune toată dreptatea noastră înaintea ta e o cârpă lepădată. Deci în momentul când tu îți găsești o scuză ieftină, motivul pentru care nu mergi la biserică, și acum avem cele trei motive universale care au devenit valabile în orice loc și în orice situație, nu mă duc la biserică că preotul e hot și borfaș, nu mă duc că are mașină străină și nu mă duc că are bani. Vedeți? S-au găsit trei scuze universale pentru care omul a scăpat de a se întâlni cu Dumnezeu. Problematica banilor, problematica mașinii și a imoralității preotului. Și acum întorci bumerangul pe partea cealaltă, îl răstorni spre populație, și îi arăți populației răzvrătite pe propria sa credință trei lucruri. Preotul este fiul directorului la NAF sau fiul directorului la DNA sau fiul directorului la întreprinderea cutare sau fiul marelui magistru cutare și atunci când i s-a spus du-te la preoție că de acolo ies bani, nu i s-a spus du-te că acolo lucrezi cu suflete. Și atunci este foarte ușor ca un popor credincios să-și dea cele mai bune roade credincioase, ca atunci când vei găsi un preot bun, și sunt suficienți, nu stă România într-un singur preot, sunt mii de preoți, vei găsi preotul de care ai nevoie, în care atunci când ai intrat în biserică, prima întrebare la spovedanie nu va fi întrebarea unde lucrați și ce salar aveți, va fi când v-ați spovedit și v-ați împărtășit ultima oară. Ca să știi dacă omul acela are contact cu Dumnezeu sau nu are contact cu Dumnezeu. Deci, și așa am scăpat noi de preotul ce a trecut pe alăturea. Întotdeauna pe alăturea va trece un preot care, zice Sfântul Ioan Gură de Aur, multe boale pătimește trupul lui Hristos, dar de niciuna nu s-a îmbolnăvit vreodată mai urât Dumnezeu decât de nepăsarea și indiferența preoților care îl slujesc cu neluarea minte. Deci așa că prima datorie pe care o aveți este discernerea. Te duci liniștit, mai auzi din om în om, din femeie în femeie, din bătrân în bătrân, din credincios în credincios, măi, în cutare loc ar fi un preot nu știu cum și îl cauți pe ăla nu știu cum și nu te mai raportezi la acela care te-a smintit pe tine că umblă cu mașina și nu umblă cu măgarul. Să știți că Iisus, la vremea când era El pe pământ, n-a avut bani nici de măgar. A împrumutat măgarul cu care a intrat în Ierusalim. A spus, du-te la stăpânul cutare să ne dea pe mânzosine că împăratul trebuie să intre în Ierusalim. Deci, astăzi am închiria un BMW dacă am intrat în Ierusalim. Spune mai departe că deodată vine și un samarinean care mergea pe cale, ei au și titulatura de milostivi, tot de la Sfântul Ambrozie a arătat că atunci când au dus un război cu erihoniții, atât de milostivi și de omenoși au fost, că toți prizonierii care au luat și erau răniți, le-a spălat rănile cu un de lemn și vin și după ce s-au tămăduit, le-a dat drumul să plece liberi la tabăra lor. Deci nu erau oameni răi, aveau același pentateuh ca al lui Moise, numai că aveau amestecul asiro-babilonian, împăratului Asud, aveau idolatria și aveau aceste zeități care le cuibăriseră în muntele Garizim. Samarineanul a făcut un gest nemai întâlnit. L-a luat pe cel căzut jos,
Mai întâi de toate, i-a legat toate rănile, ca să luăm exact cum spune aici, să nu spunem de la noi. Le-a uns toate cu un de lemn. De ce trebuia unse rănile cu un de lemn? În zona Ierusalimului, fiind mult praf și multă căldură, putea produce infecție. Uleiul moaie, nu face coajă și lasă rana să coaguleze ușor și să nu doară. Și a pus și puțin vin peste răni. Din ce motiv? Pentru că el este septic, are câteva grade de alcool, ceva puțin, 10, 15, 11, 12, cât o fi având. Și în felul acesta, fiind din zonă caldă, e puțin mai acidulat, ca să zicem așa. Și ține, să nu folosim un termen prea greșit, ține ideea unei ape oxigenate sau unui rivanol, puțin septic. Deci curăța rănile, dar dacă au fost și legate și stropite, deja lucrurile erau pe bune pentru că a încetat hemoragia exterioară. L-a dus în casa de oaspeți cu măgărușul lui, a purtat grijă de el, a stat cu el până a doua zi să-l vadă că și-a revenit, s-a adresat celui ce conducea respectiv Wuhan, când vă duceți, de exemplu, dinspre Ierusalim cu autocarul spre Galileea sau spre Erihon, pe șoseaua mare, undeva într-un dâmbac, se văd păstrate acele ruine, unde s-ar presupune că a fost acel han unde samarineanul milostiv ar fi făcut acest gest umanitar rămas în istoria Evangheliei. Important este nu gestul, important este că Dumnezeu cere de la noi acest lucru atunci când cineva cade în apă, să-l scoți indiferent de religie, când cineva e bolnav, să-l tratezi indiferent de religie, în momentul când cineva este nenorocit și poți să-l ajuți, fă-o indiferent de religie, și indiferent când poți face un bine, trebuie să-l faci, că spiritul și litera legii nu te oprește niciodată să faci bine, indiferent în ce credință ai crede. Nu există o credință în biserică, adică în biserică, nu există o credință în societatea normală care să te îndemne la rău. Deci să spună asta nu faci, că ăla-i nu știu cine. Adică ăla-i leșinat și tu îl întrebi la ureche, în cine crezi, că-ți văd dacă te împing sau dacă te ajut. Deci tu faci binele. Pe lângă aceasta spune că acesta mai scoate 2 dinari și dă gazdei, adică mai lasă de hrană și medicament. Aș merge pe ideea că cei 2 dinari ar fi în primul rând calitatea de omenie și garanție, mă duc să-mi fac negustoria și când trec pe la tine mă achit de oricât ar costa, pentru că nu costă chiar 2 dinari toată socoteala, zice așa, doar când mă voi întoarce eu îți voi plăti ce ai mai cheltuit cu el. Și lasă garanția a ceea ce numim noi cuvântul. De ce vorbim de cuvânt? În momentul în care Dumnezeu s-a adresat ucenicilor, le-a spus așa, ce este vouă da, să fie da. Adică nu spui una și faci alta. Înainte oamenii aveau cuvântul de onoare, astăzi au cuvântul de uzură. Astăzi îți promite una, mâine face alta, apoi mâine îți promite una, răspoi mâine face alta, în altă zi îți promite altceva și face altceva. Nu. Pierzi, câștigi, negustor te numești, dar trebuie să fii un negustor cinstit. Credința nu este un act din care trebuie nici să pierzi, nici să câștigi, ci doar să te împaci cu Dumnezeu. În momentul când credința devine un act prin care tu doar câștigi, înseamnă că tu nu ai treabă cu credința. Trebuie să mai faci ceva care să te și apropie de Dumnezeu. Și o spune chiar Hristos în pilda economului nedrept. Economul nedrept, anunțat fiind de stăpânul său că va fi schimbat, s-a gândit așa. Băi, eu să muncesc, nu pot, că râde lumea de mine la dregătoria care am avut-o. Dar știu eu ce fac, îmi fac prieteni. Cât ai 80 de măsuri, lasă 50. Cât ai 50, tai, lasă 20. Cât ai 30, tai, lasă tot zero. Că atunci când nu voi mai fi în dregătorie, să pot să mă duc la ei ca la niște prieteni și ei să mă ajute. Ei, această facere de bine din poziția de sacerdot te poate ajuta să câștigi reputația spirituală, că cea materială nu te ajută la mare brânză, că atunci când te vede omul să-ți dea bună ziua pe stradă și să nu te scui pentru un termen popular. Adică să nu zică, dă-l încolo că ăsta e un zgârcit, dă-l încolo că e un calic, dă-l încolo că e un mizerabil. Nu, să zică, bă, ăsta e un om cum se cade. Adică să primești respectul, girul autorității morale, sociale, care atunci când spune că glasul poporului e glasul lui Dumnezeu, să fie într-adevăr și glasul lui Dumnezeu în acel cuvânt. Domnule, omul acesta se teme de Dumnezeu, pentru că găsim scris la psalmist că atunci când oamenii devin ticăloși,
Și întreabă psalmistul, Doamne, de ce nu-i pierzi pe dânsii? Și acolo stă scris așa, mânia lui Dumnezeu va veni peste dânsii, căci de Dumnezeu, stați că să vă spun exact cum spune versetul, nu le este cu putință să se schimbe, că de Dumnezeu nu se tem. Și dacă ne ducem la Scriptura Vechiului Testament, ce găsim? Femeia se ducea zilnic la judecător, nu cred că este chiar și în Evanghelia Noului Testament cu judecătorul nedrept. Femeia se ducea singură la judecător și îl toca în fiecare zi și îi deschidea ușa și îi bătea ușa. Și la un moment dat judecătorul spune acea frumoasă expresie. De oameni nu mi-e rușine și de Dumnezeu nu mă tem, dar de gura femeie ăștia m-am săturat. Îi fac dreptate ca să plece, că mă apasă vorbele ei. Ei, în momentul când reușim să trezim conștiința cu unul din ciocane, ori ideea de moralitate socială, ori ideea de conștiință interioară, noi atunci am ajuns să folosim cei doi dinari în folosul nostru, adică să încercăm să ne împăcăm cu Dumnezeu. Și aici Mântuitorul de data aceasta îl pune în încurcătură pe învățător și îi spune așa, care din aceștia îți pare ție că a făcut bine cu el, cu cel rănit? Cum avea să spună învățătorul de lege care era evreu, mozaic, că un samarinean a făcut bine? Și atunci zice, păi cel care l-a dus dintre tâlhar, cel care a avut milă. Și Iisus, dacă a văzut că nu pronunță numele de samarinean, a spus, mergi și fă și tu asemenea. Deci poți să faci asemenea indiferent de situație, pentru că nu există un cod al faptelor bune pus pe discipline. Până la vârsta asta trebuie să faci fapta asta bună, până la vârsta asta trebuie să faci fapta asta bună, pentru atâta credință trebuie să faci fapta asta bună. Fapta bună este universală, are trup și suflet. Scopul cu care o faci, spune Nicodima Ghioritu în Războiul Nevăzut, îți dă voie să spui dacă ești în primele trepte ale păcatului. Ai făcut-o cu mândrie sau la vedere, ai făcut-o din fală, ai făcut-o din reclamă, ai făcut-o din... Și aici biserica foarte ușor gustă din această presiune a străzii, când foarte mulți încep să vină cu anumite expresii, dar ce face biserica pentru societate? Dar ce face biserica pentru lume? Și încep beții preoți să scrie că a vândut 5 pâini, că a hrănit 5 săraci, că a făcut casă la niște copii. Dom'le, dacă vrei să vezi ce face biserica, vino și vezi. În momentul în care Mântuitorul era cu ucenicii lui și stăteau de vorbă, unul din ucenici a zis așa, arată-ne nouă, Doamne, pe Tatăl. Ce ar fi trebuit să facă Iisus Hristos? Să-i spună, Tată, ăștia chiar pe cuvânt nu mă cred că eu sunt fiul tău, hai vino jos ca să te vadă. Și a spus, nu. Dacă atâta vreme cât ai fost cu mine, nu ai cunoscut că Tatăl este întru mine și eu întru Tatăl, n-am ce să face, noi doi una suntem. Ceea ce Tatăl lucrează și Fiul întocmai lucrează. Ceea ce Tatăl face și Fiul întocmai le face. Minuni pe care Tatăl le-a făcut și Fiul întocmai le lucrează. Ca voi să vă mirați. Și ce spune? Eu sunt ușa Tatălui. Cel ce vine la Tatăl vine numai prin mine. Și apoi se adresează apostolilor și le spune așa. 1. Eu v-am ales pe voi ucenici, nu voi m-ați ales pe mine. Eu v-am numit pe voi prieteni, nu voi m-ați numit pe mine. Eu v-am ales pe voi apostoli și v-am numit apostoli, nu voi m-ați numit pe mine. Și dacă eu v-am dat vouă aceste titulaturi și de prieteni, și de apostoli, și de ucenici, unui prieten adevărat nu poți să-i ascunzi nimic. Și cele ce vedeți că le face Fiul, întocmai și Tatăl le face. Și cum le face? Le face exact cum spune Evanghelia lui Marcu. De n-ați fi văzut minuni pe care nimeni nu le-a mai făcut, păcat n-ați avea. Acum însă, dacă le-ați văzut, n-aveți răspuns la păcatele voastre. Mergem pe adevărul invederat și punem punctul pe ei. Au văzut evreii înviată pe fica lui Iair? Da. I-a impresionat cu ceva? Nu. Scurt. Mergem pe alt punct de vedere. Au văzut evreii pe fiul văduvei din Nain înviat de Iisus Hristos? Tinere, zic ție, scoală-te. Da. A avut vreunul vreo impresie? A avut vreun impact asupra lui? Nu. Mergem la al treilea punct de vedere. Îl scoatem pe Lazar din mormânt, aproape putred, mor de 4 zile, spune chiar sora lui, o confirmă, Doamne, deja e mort, miroase. Iisus îi spune, crede numai și va fi viu.
Îi ferește lespedea de la gura gropii de unde ar fi trebuit să iasă duhoare și putoare și de acolo este un om viu îmbrăcat în fâșii la chemarea cerului al lui Dumnezeu, pentru că El este stăpânul vieții și al morții. Și hai să ne gândim câți dintre iudei au avut noțiunea de Dumnezeu, noțiunea de Fiul al lui Dumnezeu, noțiunea de învățător și de făcător de minuni. Niciunul. Știți ce spune Scriptura? Mai mult căutau să-l omoare pe Lazar, pentru că lumea îl vedea și credea în el și în felul ăsta credea în Hristos. Adică încercau să ucidă adevărul absolut existențial numai pentru a-și camufla mizeria sufletească și a nu arăta neputința din ei. Te duci la femeia gârbovă în biserică, care spune acolo că de 18 ani umbla la biserică. Îți închipui că de acum 20 de ani o băbuță în fiecare sărbătoare o vezi cu cârja în biserică, îndoită în două, mirosind parchetul. Pentru preot e ceva obișnuit. Poate eventual să mai zică la cineva, lasă-o domnule într-o strană să chinuie. Dar în rest nimic. Deci nu face obiectul preotului, n-are treabă. Preotul e preocupat de ceea ce are el treabă acolo, să-și facă slujba, să-și ia salarul și să plece. Ei, intră Hristos în templu, o sloboade de neputința ei și nu auzi în urma acestei minuni un act de referință în care să spună mare este Dumnezeu, cât de mare poate fi Dumnezeu, ce poate face Dumnezeu. Ia ascultă, bă, dar n-aveți când să vă faceți minunile numai sâmbăta. Deci ce era mai importantă, sâmbăta decât minunea? Deși Hristos ne spune clar, sâmbăta este pentru om, nu omul pentru sâmbătă. Eu sunt Domnul sâmbetei. Eu am adus sabatul, eu am adus odihna. Pentru că s-a terminat sâmbăta ieșirii din păcat și s-a intrat în Duminica Învierii, odihna în Duhul Sfânt. Dar toate lucrurile acestea, ca să le putem înțelege cine e aproapele meu și cum îi pot eu face bine sau cum pot să fac la fel, sunt lucruri care nu se, hai să așa-i termin acum, nu se certifică în certificatul de vânzare, cumpărare, nu se intambulează, cum se spune la țară. Deci, tu ai făcut fapta bună și o las în drum. Ai făcut fapta bună, o las în drum. Ai făcut fapta bună, o las în drum. Ai făcut fapta bună, o las în drum. Dumnezeu o alege, Dumnezeu o culege, Dumnezeu o coace, Dumnezeu o știe, nu știe nici dreapta ta ce face stânga ta, ca min zic vouă, dacă v-ați lăudat, ați pierdut plata, și atunci când vine socoteala măririi lui Dumnezeu, plata cu unii, tu ți-ai luat pătrățica ta și cu asta basta. Și am rămas de unde am plecat. Degeaba îi explic eu unui ateu că are biserica un cabinet medical sau că îngrijește niște bătrâni sau că are o cantină de săraci sau că are un orfelinat cu copii sau că are un azil de bătrâni. El tot va găsi ceva, da, și ce, și cu banii cui, nu tot cu banii noștri? Da, cu banii tăi. Eu aș vrea ca biserica să întrețină toate aceste mijloace filantropice necesare, sociale, aș vrea să le întrețină din următorii bani. I-aș ruga pe toți bețivii să nu bea o săptămână și din banii aceia să mai putem face un azil filantropic. Aș ruga toți fumătorii să renunțe câte o săptămână la țigări și am avea pentru următoarea săptămână filantropie. Aș ruga pe toți cei care bat discoteca sau cazinou să dea și ei banii pe o săptămână de distracție de club și să vezi câte lucruri din astea filantropice s-ar putea face. De ce ești tu ateul și necredinciosul și neputinciosul în patim, preocupat de banul celui modest, pensionar, amărât, sărac, năcăjit? Cine o fi el indiferent? Sau poate și intelectual, că în biserică nu știi cine ți intră, omul intră, unii spun așa, zice, când se laudă ei, unde sunt intelectuale bisericii? Nu știu, caută-i. Nu stă cineva la ușa bisericii să te întreabe ce studii ai. Eu am avut ocazia să văd femeie în biserică, n-am știut, multă vreme o tratam așa nepăsător și îi mai dădeam câte un bănuț că o vedeam că e săracă. Și odată îmi spune, zice, părinte, știi cine am fost eu în tinerețea mea? N-am ajuns să întind mâna, dar sărăcia m-a împins. Eu am fost profesoară de franceză, zic, dumneata știi să vorbești franceză? Și avea o franceză de aia perfectă, nazată, așa înnăscută, ziceai că e aia ce cântă franțuzoica. Deci, în momentul ăla mi-am dat seama că dincolo de acea babă ofilită și
îmbrobodită și îmbrăcată așa, ponosită cum era ea, stătea dita mai cadru didactic. Dar nu se bătea cu pumnul în piept. Morala și buna conștiință și demnitatea din ea nu o lăsa ca să se bată cu pumnul în piept, că e intelectualul la biserică. Deci așa că nu putem noi să ne dăm cu părerea și nici nu putem lăsa biserica să alunece între ridicol și profan după părerea cuiva. În momentul, spune Apostolul Pavel, când vrei să aduci o mărturie asupra bisericii, de rău sau cu gând rău, caută-l pe cel ce vine să aducă mărturia să fie de neam bun, de speță bună, de caracter, de caracter moral, de trăire autentică în Dumnezeu și atunci aș poate da cu părere. Dacă tu ești cu microfonul pe stradă și intervievezi 30 de zăpăciți din ăștia care se scoală de la jucat table sau de la băut în crâșmă sau de la fumat în parc sau de la spus bancuri și îi întrebi ce părere au despre preotul cu tare sau biserica cu tare, nu încălzește cu nimic. Deci nu amestecăm tagmele dogmelor și a părerilor. Dogma rămâne nescrisă și vine din cer. Ați auzit și expresii de genul că biserica a rămas învechită și nu și-a schimbat caracterul. Biserica n-are ce să schimbe. Schimbă din când în când scaunele. Adică în locul Mariei, care deja s-a dus în veșnicie, vine Elena. După ce pleacă Elena, vine cealaltă, Viorica și tot așa. În rest nu are, doar locurile se schimbă. Biserica rămâne aceeași și azi, și ieri, și întotdeauna. Hristos este totul întru toate. Apostolul Pavel, deci când vreți să faceți bine, lamentați-vă la trei lucruri. Binele cu măsură în raport de puterea personală, binele fără măsură în raport de puterea sufletească, binele oricui, indiferent de persoană. Și dacă ai făcut binele dezinteresat, este prima treaptă de urcuș duhovnicesc, cum a spus Hristos. Când faci bine, n-aștepta să primești plată, când ai de pomană, n-aștepta să primești înapoi, când faci masă, n-aștepta să fii chemat, când împarți, n-aștepta să primești și tu. Întrucât ați dat celor mai mici, mie mi-ați dat. Și ne-am întors de unde am plecat. Dacă reușim să schimbăm prin făptuirea morală și prin curățirea de patim caracterul interior a fiecăruia dintre noi și să atingem punctul cheie, ceea ce înseamnă îndumnezeirea, curățirea, iluminarea, cât de desăvârșire mai rămâne de văzut, înseamnă că suntem pe punctul cel mai bun de a intra în postul nașterii, iar trupul nostru devine rai sfințit și biserică cuvântătoare, inima noastră devine ieslea de la Betleem, iar mintea noastră poate devine magul, acela care spune și altora că există Dumnezeu. Amin.